În inima Transilvaniei, la umbra munților Cindrel, se ridică o cetate care a sfidat nu doar asediile, ci și forțele naturii. Bine ați venit la Biserica Fortificată din Ciznădie, locul unde istoria saxonă întâlnește pionieratul tehnologic. Suntem în secolul al XV-lea. Cisnedia, sau Heltau, era una dintre cele mai bogate așezări săsești. Dar bogăția atrage invidia. Din cauza poziției sale, cetatea a fost întărită ca nicio alta. Priviți aceste ziduri. Sunt 3 rânduri de fortificații, cu șanțuri de apă care odinioară înconjurau tot centrul. Sașii de aici erau atât de obsedați de siguranță, încât au construit turnuri de apărare chiar deasupra locului cel mai sfânt, altarul. Era o fortăreață în care Dumnezeu era protejat de soldați. Imaginați-vă o comunitate care, timp de secole, a crezut că Dumnezeu i-a întors spatele. În timp ce alte cetăți din Transilvania cădeau sub săbiile tătarilor, această biserică din Ciznădie era atacată de o forță mult mai implacabilă, focul din cer. De 7 ori, turnul acestei cetăți a fost mistuit de trăznete, topind clopotele și transformând totul în cenușă. Dar ceea ce au făcut acești oameni pentru a supraviețui a schimbat istoria Europei de Est. Aceasta nu e doar o biserică, este prima clădire care a învățat cum să îmblânzească fulgerul. Dar zidurile nu puteau opri furia naturii. În 1660, un trăznet atât de puternic a lovit turnul, încât limba de foc a topit metalul clopotelor, care s-a scurs ca lava pe treptele de lemn. Însă, în loc să abandoneze turnul, au ales știința. În 1795, aici se monta primul paratrăznet din Transilvania. A fost un act de curaj incredibil să pui un fir de fier pe casa Domnului pentru a sfida mânia divină. Și a funcționat. De atunci, cerul a tăcut. Dacă priviți cu atenție intrarea de vest, veți vedea portalul romanic, o capsulă a timpului din secolul al XII-lea. Observați acele motive vegetale delicate, palmetele și torsadele sculptate cu o precizie uimitoare. Este trecerea de la rigoarea primilor coloniști la mândria unei comunități care începea să înflorească și să-și decoreze credința cu artă. În interior ascunde taine și mai mari.
Timp de secole, în spatele unor ziduri groase, a stat ascuns tezaurul de la Ciznădie, o colecție de argintărie liturgică salvată din calea invaziilor. Dincolo de bătălia cu cerul, zidurile acestea ascundeau un secret de un magnetism aparte. Camera tezaurului. O încăpere atât de bine mascată în structura bisericii, încât doar preotul și primarul îi știau existența. Aici, sub jurământ de tăcere, au fost păstrate timp de secole potire de aur și argint de o valoare incalculabilă, salvate din calea tuturor invaziilor. Astăzi, aceste obiecte nu mai sunt între aceste ziduri. Pentru a fi protejate definitiv, ele strălucesc acum în vitrinele Muzeului Brukenthal din Sibiu, amintindu-le că bogăția acestui loc a fost atât de mare încât a trebuit îngropată în piatră pentru a supraviețui. Se spune că zidurile sunt atât de groase, încât în timpul asediilor, aici era cel mai liniștit loc din întreaga cetate. Deși astăzi vedem doar pereții goi, ecoul obiectelor de argint care au stat aici sute de ani pare să fie încă impregnat în piatră. Este spațiul care face diferența între o biserică obișnuită și o veritabilă fortăreață a spiritului. Ieșind din întunericul camerei secrete, lumina te lovește din plin în nava centrală. Aici, privirea îți este furată de altarul poliptic, o capodoperă a artei sacre. Nu este doar un obiect religios, ci o cronică vizuală a măestriei transilvanene. Și dacă aveți norocul să vizitați cetatea în timpul unui concert, veți auzi vocea tunătoare a orgii. Nu este doar un instrument, este o mașinărie acustică complexă, care umple spațiul cu o rezonanță ce pare să vibreze direct în structura de rezistență a bisericii, unind pământul cu bolțile gotice. Ultima oprire a călătoriei noastre ne poartă spre cer. Urcarea în turn este o experiență fizică, lemnul vechi scârțuie sub pași, iar aerul devine mai rece. Aici găsim inima care a bătut neîncetat pentru Cisnădie încă din 1425, mecanismul ceasului. În epoci în care timpul era o noțiune abstractă pentru mulți, sașii de aici aveau precizie. Să privești roțile dințate care se mișcă lent, pendulul care măsoară secolele și greutățile imense de piatră, este ca și cum ai privi direct în mintea inginerilor medievali. Este locul unde tehnologia de acum 600 de ani încă funcționează, sfidând degradarea și uitarea.
Cisnădia nu este doar o oprire pe hartă, ci o lecție despre reziliență. O cetate care a refuzat să fie o victimă pasivă, ascunzându-și aurul în inima zidurilor și învățând să ghideze furia naturii prin vârful turnului. Data viitoare când treceți pe lângă Sibiu, opriți-vă aici și amintiți-vă. Uneori, pentru a salva ceea ce e sfânt, trebuie să ai înțelepciunea de a lucra în armonie cu forțele pe care nu le poți controla.